Ziua de 14 martie este una importantă pentru elevii și cadrele didactice ai școlii numărul 6 Savin Popescu din Giurgiu, pentru că este ziua în care instituția de învățământ a luat ființă. La manifestare au vrut să le fie alături foști elevi cu rezultate foarte bune, foste cadre didactice, dar și personalități giurgiuvene. Obiceiul tradițional, primirea oaspeților cu pâine și sare, a reprezentat modul în care gazdele și-au primit invitații. Printre oaspeții de seamă s-a numărat și deputatul de Giurgiu, Nicolae Florian. Mulțumim, la fel. Un gest deosebit de frumos. Mulțumim frumos. Să fiți sănătoși. Este momentul aniversar. Da, momentul aniversar pentru dumneavoastră și bine ați venit. Și vă conducem pe Traian Jur. Să ducem pe frumos ăsta. Da, cu băieții. Să creșteți mai. Bine ați venit. Bine v-am găsit. De ce? Așa, servește puțin de aici. Astăzi s-au împlinit 60 de ani de când această instituție de învățământ a început să pregătească pentru viață tinerii giurgiuveni. Acum, la acest aniversar, aflat în fața paginii albe și a supremei constrângeri de a pune ordine în gânduri, simt că asupra mea apasă o dulce povară. Poate cea mai dulce povară pe care viața mea a conferit-o după o îndelungată așteptare. Totuși, conștiința îmi permite să consimt că am meritat această așteptare. Fluidul gândurilor care străbate șgheaburile subconștientului simt că este pe care să iasă la suprafață. La o sărbătoare de asemenea anvergură nu a putut lipsi un program artistic pregătit de elevii școlii. Îndrumați și pregătiți de profesori, aceștia au dorit să țină la tradiție organizând o șezătoare. Și câmpuri de mătase. La noi atâția fluturi sunt în țara mea frumoasă. Privighetori dintre alte țări vin doina să ne asculte. La noi sunt cântece și flori, la noi sunt mândri șezători și obiceiuri strămoșești. Manifestarea a culminat cu înmânarea diplomelor de excelență și de merit celor care au făcut cinste instituției de învățământ. Totodată, conducerea a oferit celor prezenți reviste și plachete care să le aducă aminte de această zi aniversară.